all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning. Good ball, the tension's so exciting. We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up if you love football. In Azuma 11. In Azuma, hey! In Azuma, here we go. In Azuma 11. Oare ce mai așteaptă echipa Raymond? Avem destui jucători ca să putem începe. Trebuie să ieșim în teren, haide! Mai sunt 30 de secunde. Nu mai fiți atât de ciudat. Îi stresați pe toți, domnule antrenor. Chiar la fix. Nu se poate! Spargeți zidul impenetrabil! Jude, ce cauți tu? Ce se întâmplă, domnule antrenor? Jude Sharp? Dacă nu mă înșală privirea, acela e Jude Sharp, capitanul echipei Royal. Ei, e legal așa ceva? Stați să verific regulamentul. Bun, uite-l. Să vedem aici la secțiunea 7, paragraful 64. Dacă un jucător înaintează o cerere de transfer înaintea meciului, are dreptul de a juca în noua echipă din aceeași zi. A plecat de la Royal și s-a înscris la Raymond? Mi-au crezut că pot să câștige contra noastră și l-au adus pe tipul ăsta să-i ajute? Eu unul nu-mi fac griji, tu? E drept că au niște executanți foarte buni în echipă, dar nu vor reuși să treacă de zidul nostru de oțel. Liceul Zeus nu va scăpa așa de ușor. Vreau să mă răzbun pentru ce au făcut. Asta e, știam eu că o să-ți revii. Eram sigur că nu ești genul care să renunțe fără luptă. Este foarte motivat. Cu el devenim și mai puternici. Cu el în echipă, chiar dacă nu putem face figurile fatale, putem totuși câștiga, sunt sigur. Da, o să câștigăm! Sam, tu începi pe bancă. Ce? Sharp îți ia locul în teren. Cum? Mă trimis pe bancă? Lasă, nu-i nimic. Hai, Sam, rămâi alert. O să avem nevoie de tine. Fii gata să intri în orice clip, ai înțeles? Bine, Mark. Și începem runda a doua a turneului național Frontiera Fotbalului. În teren avem liceul fermierilor cu defensiva lor impenetrabilă, zidul de oțel de care nu a reușit să treacă niciun gol până acum. Se confruntă cu temuta echipa a școlii Raymond, printre cărei membri se numără acum și fostul capitan al Academiei Royal. Și începe Raymond. Duceți lupta la ei, băieți! Intră în terenul advers. Hai, Kevin! Ratchet! Mersi, iau eu asta! Upsi, echipa Raymond n-a reușit să se sincronizeze. Bagă viteză, Steve! Vrem să câștigăm! Nu-ți face griji, tu stai și recuperează mingea! Nu le iese nicio manevră! Joacă aproape la fel de prost ca la antrenamentul de ieri. Ia-o! Ai încercat măcar să o pasezi la mine? Prinde! Am prins-o! A fost mult prea sus, Bobby. Ia-o, Excel! Ce se întâmplă cu jucătorii Raymond? Greșesc toate pasele! O să încurce lucrul la fermă? Cine știe? Lăsați pe mine, băieți! Certița fatală! Ia!
Ce fază periculoasă! Mirar! Foarte bine, scriem data viitoare. Ce e cu ei? Ripostăm în repriza secundă și ne bazăm pe forța lui Mark ca să trecem de prima repriză. Prima repriză? Îi dau 10 minute. Și Raymond ratează încă o pasă importantă. Prinde, Max! Prinde, Tom! Se pare că fermierii pregătesc una din figurile lor periculoase. Puși! Mă mișcați mai încet ca niște vaci! De cară fatală! Atenție! Zidul! Recuperați balonul! E deasupra mea! Șutul strălucitor! Gol! Echipa fermierilor înscrie prima. Este un pas uriaș pentru ei. Și cu apărarea lor solidă au victoria aproape asigurată. Așa stă treaba, băieți. Ce semene aia culegi. Nu vă faceți griji, băieți! Mai avem încă forță de luptă! Bun, acum totul e la locul lui. Ascultă, Todd. Retrage-te 2 pași din poziția obișnuită. Și Max, când îi pasezi lui Axel, ai grijă să pasezi cu 3 pași mai în față. Și cu 2 pași jumătate când îi pasezi lui Kevin. Ai înțeles? Ce? Hai, băieți! Țineți-i sub presiune și nu stați o clipă! Hei, Todd! Ești prea în spate! Du-te mai în față! Dar Jude mi-a spus să stau aici! Serios? Mi-a spus să pasez un pic mai de sus când îi pasez lui Max. Ce-i în capul lui? Foarte bine! Să vedem ce pune la cale micul geniu al terenului. Echipa fermierilor pregătește o Uite-i surpriză. că vin! Daniel! Acum, Todd, pasează lui Bobby! 3 pași în față! 3 pași în față, bine! Hai, Bobby! Gata, Max? Stai pe loc, Bobby! 1, 2, pasează! Pasele echipei Raymond merg mai bine acum. Foarte bine, Bobby! Asta e! Ține înainte, Max! Pasează-i lui 2 Kevin! pași în față, da? Perfect! Dragonul zdrobitor! Ciocănitoarea! Wow, senzațională apărare! Și ce portar senzațional! Da, puteam să apăr și cu degetul mic. Se pare că Raymond va trebui să depună mai mult efort, dar au fost la un pas. A fost senzațional, Jude! Ești un tehnician fantastic, știai? Nu fac decât să leg puțin jocul, atât doar. Cum adică? Nu v-ați obișnuit încă cu noile forțe și tehnici. Ați crescut cu toții în mod impresionant, dar nu în aceeași măsură. Fiecare v-ați îmbunătățit tehnica în mod diferit și de aceea sunteți desincronizați. Înțelegi? Și crezi că de asta nu ne ieșeau pasele? Da, dar aproape că am rezolvat problema, nu credeți? De asta l-ați adus pe Jude în echipă? Ce ai spus adineauri? Ai făcut un lucru fantastic pentru noua ta echipă. Ești cu noi doar de câteva minute și ai schimbat și jocul. Ești un geniu! Un adevărat mare geniu, Jude! Așa! Hai, Nathan! Pasează lui Max, dar încetinește puțin! Perfect! Raymond începe să-și revină. Fantastică pasă, Nathan! Ia uite la ei cum se entuziasmează pentru o simplă pas. Mare lucru! Băieții ăștia de la oraș sunt tare mototoli. Să începem! Una din renumitele lor strategii defensive, modelul Bambus.
Pasează repede, Max! Kevin! Dragonul! Tornadă! Asta e! Zidul infinit! Și iată, figura care a fost tras neatinsă poarta echipei fermierilor, Zidul Infinit! Să vă învățați, orășenilor! Și prima repriză i-a sfârșit, liceul fermierilor conduce cu un punct echipa Raymond. Ha! Zidul infinit? Haideți, băieți, fruntea sus! N-am pierdut încă! Încă mai avem suficient timp să întoarcem jocul! Și o să o facem, vă promit! Eu zic să-i pasăm în continuare lui Kevin. E sigur de asta? Zidul infinit e înfricoșător, ce-i drept, dar are o slăbiciune. Care anume? Simplu. E nevoie de 3 oameni ca să facă figura. Kevin simulează un atac și numărul 5 va trebui să-l ape pe 4, nu? Și dintr-o dată nu vor mai putea forma zidul. Foarte bună ideea! Stai o clipă! Vrei să zici că nu-l folosim pe Excel la șuturile importante? Dar ăsta nu e stilul nostru! Excel și Kevin sunt cei mai buni atacanți și îi folosim întotdeauna împreună. Sigur, dar cine zice că e bine așa? Nu înțelegeți. Poftim? Ascultați, asta e frontiera fotbalului. Turneul care hotărăște cea mai bună echipă din țară. În clipa asta ne aflăm la un pas de glorie. Nu jucăm doar fotbal aici. Suntem în competiție pentru recunoașterea întregii țări. Tu hotărăști. Ești sigur, Excel? Hai să încercăm, bine, Steve? Bine, fie! Și începe a doua repriză. Doar un punct le separă pe cele două echipe, dar va reuși Raymond să spargă Zidul Infinit. Haideți măcar să egalăm, băieți! Sharp interceptează! Atenție! Sosește Dragonfly! Nu de data asta, orășanule! Haide! Pregătesc saltul Inazuma! Saltul Inazuma! Hai, puișor! Incredibil! Liceul fermierilor apără din nou! Au fost la un pas. Celălalt fundaș a apărut din senin. De unde a venit? E foarte rapid. Nathan! Axel! Cocoșul de foc! Cum trecem de zidul ăla? Evans! Max, pasă înapoi! Inazuma 1? A fost prea aproape. Glumeam! Și ofensiva echipei Raymond este din nou oprită. Zidul de nepătruns al echipei adverse se înalță în continuare cu putere. Deci se pare că n-a ținut. N-aș vrea să spun că ți-am spus eu, dar... Știți, încep să mă tem că s-ar putea să pierdem. Hai, ce este? Ce s-a întâmplat, băieți? Reveniți-vă! Să nu-mi spuneți că ați și renunțat la meci! Încă nu s-a terminat caragioșilor! Nu Bobby, nu Todd, nu Nathan! Ascultă, Mark, e clar că nu o să trecem de zidul ăla. Am încercat toate figurile și niciuna n-a mers. Mai e una pe care n-am folosit-o. Și nu e cocoșul de foc. Nici Inazuma 1. Nici altă lovitură fistichie. Determinarea, ăsta e ultimul nostru atu. N-am folosit-o fiindcă meciul nu s-a terminat. Determinarea.
Ce ziceți de asta? Nu am renunțat în partidele jucate cu Royal, nu-i așa? Nici cu liceul ocult, nici cu liceul Wild, nici cu spălare de creier, nici cu ciudații de la Otaku, nici cu liceul Shuriken. Am ajuns unde suntem pentru că nu am renunțat. Iar eu refuz să renunț. Dacă renunț, meciul e ca și pierdut. Și nu e ăsta stilul nostru, băieți. Noi atacăm ca un buldozer uriaș pe o pantă abruptă după o ploaie torențială. Acum, hai! O să luptăm până la capăt! Să ne întoarcem la joc! Știe să țină un discurs. Bine! Sigur, capitane! S-a făcut! Mulțumesc, Mark. Așa vom face! Cu siguranță! S-a făcut! De ce nu încerci să-l urmezi? Deci, așa este când joci cu el. El este punctul forte al echipei Raymond. Mai sunt 5 minute! Să dăm tot ce putem! Se joacă ultima carte. Raymond pornește atacul final. Se încinge atmosfera. Mai sunt doar 2 minute. Jucăm așa cum știm noi. Nu ne dăm bătuți. Încercuiți-l! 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 Zidul infinit a fost omorât! Recordul s-a prăbușit! Recolta s-a ofilit! Ura! Am fost sigur că o să reușim până la urmă. Vom numi lovitura cea nouă spargerea Inazuma. Voi ați auzit ce am spus? Au marcat! Am reușit! Bun, ne mai trebuie un gol. Să-i dăm drumul! Dragonul zdrobitor! Cum A fost o lovitură fatală! Este 2-1 pentru Raymond! Zidul s-a prăbușit, aplauze pentru echipa Raymond! Capitane! Am reușit! Am câștigat, capitane! Am învins zidul invincibil! Ușurel! Unde mergem? Ce e? M-am gândit că o să fie aici. Salut, băieți! Ce mai faceți? Wow! Nu am știut că așa te antrenezi. Da, mi se pare cea mai bună metodă ca să lucrezi mușchii necesari unui portar. Dar astăzi tot mi-a scăpat un gol, deci trebuie să mai lucrez. Nu vreau să se repete asta, nici gând. Ar trebui totuși să o iei mai ușor. Doar nu vrei să te accidentezi înainte de vreun meci, nu? Nu pățesc eu nimic, mereu mă antrenez cu cauciucul ăla. Mereu? O să fiu un portar la fel de bun ca bunicul meu. Așadar, ăsta e locul în care te antrenezi încă de când erai mic, Mark. Nu pot să cred că ești în echipa noastră. A fost cea mai mare surpriză din viața mea. Sincer, când ai intrat în teren, am crezut că mi se oprește inima. N-am vrut să te șochez. M-am surprins și pe mine. Dar m-ai făcut foarte fericit. Întotdeauna am vrut să joc cu tine. Am știut din clipa în care ai trimis primul șut spre poarta mea. N-am întâlnit pe nimeni care să lovească atât de puternic. Lovitura aia a schimbat totul pentru mine, îți jur.
Presupun că de-aia ți se spune magicianul terenului. Doar cu un șut puternic nu câștigi meciul. A? Caragios. Este un mare Caragios. Dar dacă stau bine să mă gândesc, poate că tu m-ai schimbat pe mine. M-ai învățat că mai există și un alt mod de a juca fotbal. M-ai influențat. Un alt mod de a juca? Da. Nu știu exact ce este, dar după ce v-am văzut pe voi jucând, cred că voi putea găsi răspunsul alături de voi. Tu l-ai adus pe Axel înapoi, poți face orice. Poți schimba orice dacă îți pui în minte, Mark. Mulțumesc, Jude. De-abia aștept să jucăm împreună. Da, și eu la fel. Nu cunosc numărul ăsta. Aici, Silvia. Ce? Eric? Celebrul Eric Eagle apare din zenit. Chestia cam ciudată pentru noi toți. Dar hei, dacă vrea să joace, n-am nimic împotrivă. O să ne ajute să recreăm figura Tripegas. În următorul episod din Inazuma 11, geniul reîncarnat. Meciul a scăpat de sub control. My little heart can take no more. You must know because it's sore. You make me feel so sad because I need you, but I cannot take it.